Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu azi vreau să umplu niște foi de napolitane cu lapte condensat și de nucă o să mă folosesc. Eu acum mixez untul puțin. E o rețetă atât de rapidă, dar mie atât mi-o place. Eu am lapte condensat, am cam un sfert de cutie din ăsta normal și un sfert de cutie am din ăsta caramelizat. O să vă arăt eu cum pun, dar pentru început mixăm untul. Eu am pus aici 300 de grame de unt. Așa. Și mixăm, am fost în congelator și de-aia e mai rece puțin. Hai să pun ceva sub castron. Mixăm pentru că el să se moaie, să-și dea drumul. Când punem laptele condensat să nu fie... Laptele condensat găsiți la toate supermarketurile mari. Eu de obicei cumpăr de la Lidl, dar găsiți și la Selgros și la Kaufland. Și aici nu-ți mai trebuie ouă, nu-ți mai trebuie zahăr. Așa. Acum eu o să pun laptele condensat ăsta ce am aici, un sfert de cutie. Deoarece cutia la ăsta are 397 de grame și ăsta la altă are numai 370, ăsta caramelizat, și am zis mai bine să fie destul. Puteți să puneți și ciocolată înăuntru. Deci ce vă place. Mixăm. Așa, și acum punem din ăsta caramelizat. Vedeți că s-a închis la culoare. Normal cu din asta am vrut să fac, dar mi-a fost frică că nu mi-ajunge. Am zis decât să nu mi-ajungă. Așa, acum îl punem tot. Eu acum vă țin că mixerul ăsta nu e așa de tare și sper să nu vă deranjeze. Deci asta e mai mică un pic cutia. Ca cealaltă, normal. Crema asta puteți să o folosiți și la umplerea torturilor. Dacă mai băgați și un mascarpone în ea. Sper să vedeți. Și atât. Nu mai vă trebuie mai mult. E o cremă foarte
țapănă. Puteți să băgați și esențe acum, dacă doriți. Eu vreau să-mi rămână gustul ăsta de caramel. Uitați ce faină cremă. Și asta întindem pe foi. Eu o să bag, am aici cam 150 de grame de nucă. Am făcut-o mai mare așa, deci nu am lăsat-o să o macine mărunt. Și asta o băgăm aici. Știți ce greu merge? Că untul nu a fost așa moale. Dacă era untul mai moale, adică să amestecă greu. Să lăsați untul să vă fie moale. Și avem un castron de... Eu acolo am 4 foi, dar mai am o foaie rezervă. Și o să pun și aia. Am 5 foi. Atât. Mai mult nu mai mestecăm. Luăm câte o foaie. Și o umplem. Aia e și ruptă puțin, dar nu contează. Și acum împărțim crema asta cam în 4, că dacă pun toate 5 foi și întindem. Acum poate vi se pare că merge greu, că e nuca. Dar puteți să nu puneți în cremă, puteți să o puneți după ce ungeți foaia, să puneți nuca peste. Dar mie îmi place să o pun așa în cremă. Să încercați, asta e o prăjitură spornică. Deci se merită făcută. Deși iasă multă. Și ține foarte mult timp. Mai ales de Paște, dacă trebuie să mergeți la cimitir, cum se merge la noi a doua zi. Eu nu sunt acasă. Asta e, din păcate. Dar la noi a doua zi de Paște se merge la cimitir. Uite, pun și foaia asta rezervă. Așa. Puteți să o împărțiți, să puneți într-una, să puneți Nutella dacă vreți, sau ciocolată, cum vreți. Dacă nu vreți să faceți, cum am făcut eu, din 5 foi, faceți din 4 și puneți, împărțiți crema în 3. Dar eu, pentru că am avut foaia aia și trebuia să o consum, că dacă stă mult, degeaba au fost ea în folie, dar tot se învechește. Mie îmi plac foile de napolitane. Eu cu astea am crescut. Aveam o femeie care mergea la sârbi și de acolo mama mea cumpăra, că aducea de vânzare. Aveam micul trafic, așa îi spunea la noi. Și aducea și vândea. Apoi de Paște și Crăciun, astea erau. Mai le umpleam cu șerbet. Care sunteți din timpurile noastre, știți ce e ăla. Da, la ăștia tineri putem să le spunem că nu știu. Părțim așa să... Acum, dacă vreți mai mult cremă,
Mie nu-mi place atâta cremă, cât îmi plac foile așa crocante, știi? Ați auzit ce fain fac? Și cu nuca asta e demențială. Deci foile sunt interesante, că sunt așa crocante rămân. Exact cum mai face cu caramel făcut în casă. Numai că acolo pui mai multă nucă și e caramelul și ouă. E mai scumpă. Eu așa zic. Acum nici laptele condensat nu-i ieftin, dar nu e chiar așa de scump. Chiar nici nu știu acum cât e mai, că eu când îmi cumpăr, Costel când îmi cumpără câte 10 cutii și atunci am. Ok. Punem mai o foaie, haideți să vedem dacă nu avem vreuna dintre ele ruptă. Hai să pun pe asta, că apăsați, oricum noi punem greutate pe ele ca să se acum v-am ținut cu mine toată operațiunea am făcut-o împreună. Mie nu mă deranjează, că eu pot să fac tot timpul așa cum aș face live-ul dumneavoastră. Dar sunt multe doamne care nu le plac. Tot s-au obișnuit după alte din astea aplicații, să nu zic altceva, care în 5 minute trebuie să arate o prăjitură și atunci lor de aia, dar pe YouTube, cu cât e mai lung, cu atât e mai bine. Da. Cine să înțeleagă? Numai noi vlogării. Dar puteți să developa. Deci, uite, faza asta, cum eu acum le-am uns, nu trebuie să stați aici, care nu vă place. Puteți developa, da mai departe. Suficient și de dulce și de tot. Și nu că e destulă. Uite așa. Așa. Acum întoarcem invers. Uite, le avem toate la... Și o să punem noi o greutate pe ea. Așa, ca să o țină. Dar eu vreau să-mi fac și eu puțină glazură. Adică eu am făcut, numai să o încălzesc. Și să pun deasupra. Dar o presez și după aia vă arăt. Haideți, prieteni, eu am topit ciocolata. Acum mai fac o găurică mică cu forfecuța și decorez deasupra. N-am mai băgat-o într-un poș, că așa am pus-o în frigider și așa ca să nu fie, ca să nu fie așa simplă. De-aia îi facem așa. Nu s-o topit ea toată, că e în pungă, nu e în
mai este care e tare. Și atunci, dacă strâng tare, atunci vine multă. Acum puneți cât doriți. Eu pun așa că îmi place gustul de ciocolată pe... Uite. Trebuie să puneți cât de multă doriți. Și lăsăm să se întărească. Și după aia eu am tăiat capeții. După aia poate fi servită. Na, și asta e tot. Nu-i mare lucru la prăjitura asta, dar e spornică. Mie de îmi place că e spornică. Dacă aveți și albă, puneți și albă. Atât că ea cum se întărește, că e din aia bună și asta se întărește repede. Și după ce s-a întărit o să vă fac eu secțiune, dar se vede și aici, uitați cum arată, vedeți? Că se vede și aici. Ok, revin cu secțiunea. Și uitați, dragile noastre, așa arată rezultatul final la foile de napolitane umplute cu lapte condensat și nucă. O bunătate! Crocante, o bunătate! Sper să încercați și rețeta asta. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!